mult nevoitorului a lui Hristos, marelui mucenic Gheorghe, acum toți din suflet să-i cântăm, lăudându-l pe el în sfințitele lăcașuri, ca pe un prea strălucit mare soare al mucenicilor și ca unui apărător al credincioșilor și ajutător, cu credință să-i cântăm. Bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe! Înger într-o nevoință cu adevărat te-ai arătat, purtătorule de biruință a lui Hristos Gheorghe, că materialnic și cu trup fiind, vitejește pentru credință ca un nematerialnic și fără de trup te-ai nevoit. Pentru aceasta zicem ție unele ca acestea. Bucură-te că te-ai arătat fire mai presus de fire. Bucură-te că te-ai arătat materie mai presus de materie. Bucură-te, tânărule, veselule și prea frumosule. Bucură-te, începătorule de nevoința lui Hristos, prea alesule. Bucură-te, înger întrupat, care covârșești pe cei muritori. Bucură-te, lumescule om, mai presus de lume cu mintea. Bucură-te că într-o nevoință în chipul soarelui te-ai arătat. Bucură-te că după fel ca un înger te-ai înfățișat. Bucură-te, adevărata lucrare a darului. Bucură-te, curată nelucrare a firii. Bucură-te, prin care credința s-a înălțat. Bucură-te, prin care rătăcirea s-a stricat. Bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe! Vederile minții, avându-le curățite, ai ales mai mult a pătimi pentru ziditorul și împreună a muri cu el, decât a trăi și a avea câștigare vremelnică, pentru că ai dorit a te încununa cu cununa mucenicilor și a cântat Domnului, Aliluia! Gheorghe, de trei ori fericite, plugar al cinstirii de Dumnezeu te-a arătat după numire, iar necinstirii dezrădăcinător, toată înșelăciunea idolilor din rădăcină smulgând-o, pentru aceasta vrednic ești auzit de la toți acestea. Bucură-te, semănătorul copacilor dreptei credințe! Bucură-te, tăietorul neghinelor înșelăciunii! Bucură-te că ai smuls spinii idolilor! Bucură-te că ai semănat holda credinței! Bucură-te că pom cu veselitoare roade ai adus lui Hristos! Bucură-te că pe mulți ai adus mântuiți lui Dumnezeu! Bucură-te, purtătorule de grijă al sadurilor slujirii treimii! Bucură-te, tăietorul rădăcinilor credinței păgâne! Bucură-te, cel ce a arătat pământul cel neroditor! Bucură-te, cel ce l-a arătat lui Dumnezeu roditor! Bucură-te, prin care nedumnezeirea s-a pierdut! Bucură-te, prin care cunoștința de Dumnezeu a răsărit! Bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe! Din înălțime putere primind, te-a arătat viteaz oștean, nevoitorule, al nestricatului împărat Iisus. De stricăciosul împărat, netemându-te, ci de Dumnezeu luminat fiind,
Domnului cântai așa, Aliluia, având, o purtătorule de biruință, ca o mare pavăză credința lui Hristos în inimă, ca un leu râvnind, în mijlocul nevoinței bărbătește ai stat, cu îndrăzneață cugetare. Pentru aceasta te binecuvântăm zicând, bucură-te, începătorule de toată biruința a lui Dumnezeu, bucură-te, voievodule a lui Hristos, bucură-te, luptătorule nebiruit al credinței, bucură-te, de biruință purtătorule, mare nevoitorule al Duhului, bucură-te, prea tare David, care ai omorât pe Goliat, bucură-te, prea viteazule Samson, care ai biruit pe cei de alt neam, bucură-te, al dreptei credință în lupte, biruitorule, bucură-te, al relei credințe puternic cioplitorule, bucură-te, că ești îmbogățit cu inimă de fier, bucură-te, că te lauzi cu piept de diamant, bucură-te, viteazul crucii cel biruitor, bucură-te, uriașul credincioșilor, cel de cunună purtător, bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe, ziditorului cu râvnă râvnind, ca Ilie de demult, de sine-ți chemat, într-o nevoință a intrat, că n-ai suferit a unge capul tău sfinte cu îndelemnul păcătoșilor. Pentru aceea, prednicia de voievod ai aruncat-o lor, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Ale slujitorilor de idol de făimătoare porunci, cele scrise împotriva creștinilor și a lui Hristos auzindu-le, purtătorule de lupte, cu sufletul te-ai rănit ca un următor al lui Hristos. Pentru aceea lumea și trupul disprețuind, auzi acestea, bucură-te că pe stricăcioasa bogăție ai urât-o, bucură-te că pe aceasta săracilor ai împărțit-o, bucură-te, împotriva îndulcirilor pământești, războitorule, bucură-te, decât bunătățile cele materialnice, mai înaltule, bucură-te, că pe toată lumea cu picioarele ai călcat-o, bucură-te, că mărirea cea trecătoare ai disprețuit-o, bucură-te, că floarea tinereții cu vedere ai trecut-o, bucură-te, că de frumusețea trupului nu te-ai milostivit, bucură-te, că viața într-un nimic nu ți-ai cruțat, bucură-te, al trupului vrăjmaș neîmpăcat, bucură-te, că ai avut neîmpătimirea de către toate, bucură-te că ai luat biruința peste patimile tale, bucură-te purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe, dumnezeiască iubire ai avut în inima ta, mucenice, și foc al dragostei celei către Hristos, de care, înfierbântându-ți se mintea, îndumnezeit cu totul și înfocat te-ai făcut, și pe toate acestea de față, ca un vis, le-ai socotit, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Către închinătorul de idoli, Diocletian, zicea nevoitorul Gheorghe,
Pentru ce întârzi, judecătorule, și nu-mi gătești în grabă toate chinurile? Căci pe toate sunt gata a le primi pentru ziditorul meu. De aceea auzi, bucură-te, nemăsurată iubire către Dumnezeu, bucură-te, înfocată dorință către Hristos, bucură-te, foc nestins al dragostei celei dumnezeiești, bucură-te, iubirea cea neîncetată a stăpânului, bucură-te că pe toate le-ai dat și pe Hristos l-ai cumpărat. Bucură-te că pentru Dumnezeu pe toate cele dureroase desfătări le-ai socotit. Bucură-te că prin dor, dorul trupului ai biruit. Bucură-te că văpaia prin văpaie ai stins-o. Bucură-te, primitorul bunei desfătări. Bucură-te, cel ce duhovnicește iubeai și împreună asemenea era iubit. Bucură-te, cel ce de sine-ți cu totul te-ai înstrăinat. Bucură-te că de Hristos cu totul te-ai apropiat. Bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe, cu totul s-a spăimântat tiranul de prea minunata vitejia ta, mucenice Gheorghe, și de cuvintele tale, detunându-se, pește uimit și fără de glas a făcut, căci nu avea ce să zică, nici nu știa să cânte Domnului, aliluia. Luminat, o mucenice, în auzul tuturor, în mijlocul luptei ai strigat, unul este Dumnezeu, treimea, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, și Hristos este Dumnezeu, pentru aceea te binecuvântăm pe tine zicând, bucură-te, strălucite al treimii propovăduitorule, bucură-te, al credinței vesel trâmbițătorule, bucură-te, privighetoare cu dulce glas și mult versuitoare, bucură-te, rândunea cântătoare și răsunătoare, bucură-te, buze în cer tunătoare ale dumnezeirii lui Hristos, bucură-te, limbă de miere curgătoare a economiei lui Hristos, bucură-te, al cuvântării de Dumnezeu, propovăduitorule, bucură-te, mărturisitor împodobitor al credinței, bucură-te, a părintelui sirenă strigătoare, bucură-te, psaltire a Duhului bine răsunătoare, bucură-te, prin care adevărul s-a arătat, bucură-te, prin care minciuna s-a înfruntat, bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe, mari, după tot chipul, sunt felurile chinurilor pe care le-ai suferit, mucenice, căci numai cugetând cineva la ele, îi se frânge chiar inima. Dar tu pe acestea le-ai suferit cu bucurie, cântând lui Dumnezeu, aliluia! Tânăr cu vârsta, dar bătrân cu mintea te-a arătat, o mucenice Gheorghe, pentru aceea și chinurile cu bărbăție, ca și cum altul le-ar fi primit, le-ai suferit cu vitează cugetare, de aceea cântăm ție unele ca acestea.
Bucură-te că pântecele cu ascuțișul suliței ți-a fost împuns. Bucură-te că trupul cu vine de bou ți-a fost lovit. Bucură-te că peste gură cu multe toiage ai fost bătut. Bucură-te că mâinile cu lanțuri ți s-au legat. Bucură-te că pe roanta cea cu ascuțișuri ai fost tras. Bucură-te că pieptul tău cu pietre a fost strivit. Bucură-te că încălțăminte înroșită în foc ai purtat. Bucură-te că în groapa cu var 3 zile ai petrecut. Bucură-te că înveninătoare băuturi ai băut. Bucură-te că adeseori în temniță ai locuit. Bucură-te că ai fost pus în sulițe prea scuțite. Bucură-te că ai luat sfârșitul prin sabie. Bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe! Cu totul străine și preamărite sunt toate minunile câte le-ai făcut, mucenice Gheorghe, în luptele tale și după suferințe nenumărate, cu bărbăție mare și cu putere, dând laudă lui Dumnezeu, ai cântat Aliluia! Purtătorule de chinuri, având în pieptul tău întreg pe Hristos, Cel ce este minunat între sfinți, pe acesta lucrai minunile cele înfricoșătoare și mai presus de minte, de care noi, înspăimântându-ne, cu mirare zicem, bucură-te, Cel ce vârfurile suliților ai nesocotit, bucură-te, Cel ce chinul roții l-ai biruit, bucură-te, că te-ai arătat mai tare decât varul, bucură-te, că ai învins puterea veninului, bucură-te, că pe un mort de demult din mormânt l-ai ridicat, bucură-te, că pe boul lui Glicherie l-ai înviat, bucură-te, Cel ce a izbăvit un copil din Bulgaria, bucură-te, Cel ce ai scăpat un copil din Creta, bucură-te, prin care copilul a biruit, bucură-te, de care neguțătorii s-au oprit, bucură-te, că stâlpul văduvei l-ai primit, bucură-te, că pe zeii elinilor i-ai surpat, bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe! Pe tine, toată firea îngerilor văzându-te stând în mijlocul luptei, tânăr și puternic prin Hristos, singur luptându-te, pleznind cu mâinile, te laudă și bucurându-se, pe Domnul slăvea cântând, Aliluia! Mărturisitor al dogmelor credinței fiind, de 3 ori fericite și minuni multe săvârșind, pe tine văzându-te popoarele pe pământ, către credința dumnezeiască a lui Hristos se îndemnau și se bucurau cu Duhul, zicând ție unele ca acestea, bucură-te, priveliștea îngerilor, bucură-te, privirea oamenilor, bucură-te, îndulcirea puterilor cerești, bucură-te, veselia oamenilor pământești, bucură-te, că te-ai făcut mărire cerului și pământului, bucură-te, că bucurie a adus îngerilor și oamenilor. Bucură-te, desfătare frumoasă a lumii celei de sus,
bucură-te, laudă dumnezeiască a lumii celei de jos, bucură-te, dulce strălucire a minților, bucură-te, dulce înfrumusețare a sufletelor, bucură-te, prin care biserica se veselește, bucură-te, prin care toată lumea dănțuiește, bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe. Ceata demonilor, văzându-te pe tine, mucenice, că i-ai biruit pe ei prin luptă, căderea lor cu suspin amar o plângeau și acestea ziceau, cum purtătorul de trup pe cei fără de trup i-a biruit și lui Dumnezeu cântă, aliluia! Toiac de biruință mare și atotputernic, ai ridicat asupra amăgirii elinilor, pentru aceasta și purtătorul de biruință te numești. Mucenice Gheorghe, de care noi, minunându-ne spre laudă, zicem ție unele ca acestea. Bucură-te, pierzătorul demonilor, bucură-te, surpătorul elinilor, bucură-te, cel ce ai sfărâmat pe idolii cei neînsuflețiți, bucură-te, cel ce ai vădit meșteșugurile lor, bucură-te, că stăpâniri și începătorii ai înfruntat, bucură-te, căci cu vărsarea sângelui tău pe Leviatan l-ai înecat, bucură-te, cel ce focul amăgirii l-ai stins, bucură-te, cel ce lățirea politeismului ai stins, bucură-te, înfricoșătorule arzător al capiștilor, bucură-te, prea puternicule sfărâmător al idolilor, bucură-te, prin care Satana suspină, bucură-te, prin care păgânismul oftează, bucură-te, purtătorile de biruință, mare mucenice Gheorghe, cetele tuturor sfinților întâmpinau, o mucenice, sfânt sufletul tău, când se suia la ceruri și cu îngerii cântare de biruință lui Dumnezeu strigau, într-o bucurie, cântând împreună, aliluia! Lumina cea neapusă a preasfintei treimi, o vezi nemijlocit, o, Gheorghe mucenice, și te bucuri acum de bucuria cea adevărată, nesfârșită și negreită, pentru chinurile ce le-ai suferit. Pentru aceasta zicem ție, bucură-te că te desfătezi în viața cea fără de moarte. Bucură-te că te împărtășești de lumina cea negreită. Bucură-te, vorbitorule de nematerialnici îngeri. Bucură-te cu toți sfinții împreună, petrecătorule. Bucură-te că împreună cu Hristos, cel ce a pătimit mai înainte, ai pătimit. Bucură-te că împreună cu cel ce s-a prea slăvit, acum te-ai mărit. Bucură-te, cel ce împărăția cerurilor ai dobândit. Bucură-te, cel ce de veșnica mărire te-ai împărtășit. Bucură-te, cel ce porți cununa cea neveștejită. Bucură-te, cel ce ai luat după har în dumnezeirea. Bucură-te, neîncetat văzătorule al lui Dumnezeu. Bucură-te, dumnezeiescule împreună moștenitor al lui Hristos. Bucură-te, purtătorule de biruință,
Mare mucenice Gheorghe, daruri ai luat, mucenicule, de la Dumnezeu, a vindecat patimile sufletelor și ale trupurilor. Pentru aceasta, dă-le pe acestea și nouă, slujitorilor Bisericii lui Hristos, celor ce de amândouă acestea sunt lipsiți, dar care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Cu cântări de psalm, serbând amintirea și luptele tale, mucenice, te lăudăm pe tine și te binecuvântăm din suflet ca pe un fierbinte apărător al lumii și cu cântările ca și cu buzele, toți sărutându-te, zicem către tine, bucură-te, comoara cea nefurată a săracilor, bucură-te al văduvelor mare apărătorule, bucură-te înfelurite împrejurări al credincioșilor binefăcătorule, bucură-te doctor fără de plată al bolnavilor, bucură-te că tuturor toate pentru Hristos te faci, bucură-te că pe toată lumea din nevoi o scapi, bucură-te grabnic al celor în nevoi ajutătorule, bucură-te al întristărilor dulce mângâietorule, bucură-te izvorule nesecat al minunilor, bucură-te curgere neîncetată a darurilor, bucură-te minunea bisericii celei din Lida, bucură-te rugătorule și mijlocitorule al tuturor, bucură-te purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe. O mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă, ce o aducem ție, cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! O mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă, ce o aducem ție, cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! O mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă, ce o aducem ție, cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înger, într-o nevoință cu adevărat te-ai arătat, purtătorule de biruință a lui Hristos Gheorghe, că materialnic și cu trup fiind, vitejește pentru credință ca un nematerialnic și fără de trup te-ai nevoit. Pentru aceasta zicem ție unele ca acestea. Bucură-te că te-ai arătat fire mai presus de fire. Bucură-te că te-ai arătat materie mai presus de materie. Bucură-te, tânărule, veselule și prea frumosule. Bucură-te, începătorule de nevoința lui Hristos, prea alesule. Bucură-te, înger întrupat, care covârșești pe cei muritori. Bucură-te, lumescule om, mai presus de lume cu mintea. Bucură-te că într-o nevoință în chipul soarelui te-ai arătat. Bucură-te că după fel
ca un înger te-ai înfățișat. Bucură-te, adevărata lucrare a darului, bucură-te, curată nelucrare a firii, bucură-te, prin care credința s-a înălțat, bucură-te, prin care rătăcirea s-a stricat, bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe. Mult nevoitorului al lui Hristos, marelui mucenic Gheorghe, acum toți din suflet să-i cântăm, lăudându-l pe el în sfințitele lăcașuri, ca pe un prea strălucit mare soare al mucenicilor și ca unui apărător al credincioșilor și ajutător, cu credință să-i cântăm. Bucură-te, purtătorule de biruință, mare mucenice Gheorghe! Pentru rugăciunile sfântului mare mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.